revenirea primăverii, Uniunea Democrată a Tătarilor Turco-Musulmani din România a dat startul la Cureș. Prima competiție s-a desfășurat la data de 1 mai, așa cum ne-am obișnuit până acum la Valul lui Traian. Și de data aceasta s-au înscris în concurs numeroși tineri, dornici să pună în valoare sportul tradițional al tătarilor. Competiția s-a desfășurat pe 2 categorii de vârstă, cărora li s-a adăugat și categoria All Boys. Foarte bine. De-abia ne mai revenim din atâta stres și servici, muncă. Astea sunt, ne delectăm practic cu sportul ăsta. Îl practicăm de peste 25 de ani și chiar cu mare drag. L-ați început în copilărie? Da, de la vârsta de 14 ani, 15 ani. Cine v-a inițiat în tainele acestui sport? Am avut un mentorul nostru, era Chiper, un fost luptător tot așa de lupte, și Caieri, domnul Caieri. Din glumă, în joacă, am ajuns campioni. Am câștigat foarte multe, deci în jur de 45 de premii Bacan. Ce sentimente vă dă acest sport? De multe ori eu am avut și probleme cu piciorul și de multe ori chiar l-am avut fracturat. Și tibia și peroneul, dar când aud toba și asta nu mai pot să rezist. Intru vrând nevrând. Da. Bănuiesc că la fel și pentru dumneavoastră. Noi ne cunoaștem de copii. Am luptat. A câștigat când el, când eu. Suntem prieteni vechi din copilărie. Când auzi daula, nu poți să stai pe margine. Inima e singurul organ al omului care nu îmbătrânește. Numai te nu îmbătrânește. Și părul. Ce să vă zic? Azi s-a terminat benzina. A fost greu? Că văd tot transpirat. 2 lupte la vârsta. 2 lupte la vârsta noastră de 50 și ceva de ani. Nimeni nu mai luptă. Dar nu ne dăm bătuți. De ce calități avem nevoie ca să practicăm acest sport? Ambiție în primul rând. Ambiție, curaj și muncă. Să fii muncit, să tragi de... Eu sunt tata lui Gelil Denis. Am lăsat ceva în urmă. Ca orice sportiv își dorește un fotbalist, vrea ca feciorul să ajungă fotbalist. Un luptător la fel. E nevoie și de răbdare multă? Sigur că să fii calm, să fii... Cum să vă zic, să nu te enervezi. Iar mai departe să susțineți pe Denis, nu? Bineînțeles că e feciorul meu. L-ați inițiat deja în acest sport? Da, el Campion, multiplu. e vicecampion mondial. Câștigătorii locurilor întâi la categoriile 18-23 de ani și Open a fost Elvis Ali, respectiv Denis Gelil, în timp ce locurile secundare la cele 2 categorii au fost ocupate de Levent Ibram, respectiv Elvis Ali.
Bună ziua, Ali Elvis. Astăzi este câștigătorul categoriei 18-23 de ani la concursul de lupte tătărești Cureș, pe care astăzi Uniunea Democrată a Tătarilor Turco-Musulmani din România organizează în pădurea lui Valul Traian. Bună, Elvis! Cum a fost competiția? Ești câștigătorul categoriei 18-23 de ani. Bună, domnișoara Nida! Competiția pentru mine a fost ușoară. Mă pregătesc intensiv de vreo 5-6 luni de zile, zi de zi, cu antrenamente, sală, tehnică și mă pregătesc ca să câștig. Ce reprezintă Cureșul pentru tine? Cureșul pentru mine a pornit ca un hobby, prima oară. La vârsta de vreo 17 ani m-am băgat o dată, a doua, a treia oară și am început să îmi placă sportul. Este prima oară când participi la luptele Cureș? De cât timp? De vreo 4-5 ani particip la aceste lupte. Anul trecut am fost campion neînvins la categoria mea 18-23. Anul ăsta sper la fel și anul ăsta voi termina și junioratul și la anul, începând, intru la senior. Anul ăsta ai început competiția în forță, ai spus că te-ai pregătit, prima victorie, iată, astăzi și sperăm că și data viitoare va fi la fel o victorie, normal, nu? Da, vă dați seama. La concursul de Cureș ai mai participat și înainte? Au fost și alte competiții internaționale la care ai participat? Da, în 2011 am participat la campionatul mondial de cadeți de lupte Cureș în Astrahan. În 2015 am participat la campionatul mondial de lupte în Rusia, în Republica Tatarstan, în Kazan. Ultima oară am ieșit locul 5, din păcate, poate anul care vine va fi mult mai bine și sper să iau un loc pe podium. Normal, ești bine că ai încredere în forțele tale proprii, vrei să fii adevărat pehlivan, așa cum spunem noi tătarii, și îți dorim în continuare foarte mult succes în cariera ta sportivă. Vă mulțumesc frumos! Denis, din nou campion la categoria Open, la Cureș, lupte tradiționale tătărești, cum te simți? Foarte obosit, un meci foarte greu în finală, un sportiv foarte pregătit și foarte tânăr, vine din urmă, un băiat de perspectivă. Ce istoric ai în spate? Câte lupte ai mai câștigat? Povestește-ne puțin despre tine. De vreo 10 ani tot particip, vin dintr-un sport de judo, dintr-un lot național. La ce competiție ai mai participat în afară de lupte tradiționale tătărești Cureș? Am participat la un campionat european și la un campionat mondial. La un campionat mondial am luat 2 locuri, locul 2 și locul 3, la 2 stiluri diferite, clasic și libere. Ne așteptăm să ne întâlnim la Tepreș acum pe data de 9 iunie. Inshallah. Inshallah. Mulțumim. La finalul competiției, învingătorii, dar și învișii au plecat acasă cu premii considerabile, care au constat în animale, bani și tradiționalul bayrak, împodobit cu 7 sau 9 articole vestimentare. După care începe
luna Ramazan, iar imediat după luna Ramazan, pe data de 9 iulie, Cureș la Tăpreș. Basarat. Deci 9 iunie, Basarat, iubitorii Cureșului. Nu uitați, 9 iunie la Basarat. Premiile specifice competiției de Cureș sunt foarte consistente. Ele au, în schimb, o semnificație aparte, fiind purtătoare ale unui mesaj non-verbal ce se construiește în jurul valorilor tradiționale. Competițiile de Cureș au devenit o tradiție pentru localitățile din România în care trăiesc tătari. De altfel, etnicii de aici au știut de-a lungul vremii să transforme astfel de acțiuni în adevărate sărbători la care astăzi iau parte tătari și români deopotrivă. Cureșul, sportul tradițional al tătarilor prin care luptătorii își pun în valoare însușirile fizice și psihice, deopotrivă este o demonstrație de cinste, dreptate, curaj și dibăcie. Regulile care stau la baza Cureșului sunt simple, lucru care a făcut de altfel ca această formă de întrecere să perpetueze cu ușurință, ducând cu ea în timp una dintre numeroasele valori tradiționale ale etniei tătare. Caracteristica de bază este întrecerea dreaptă, în caz contrar luptătorul care apelează la oarește și retlicuri, lezând sentimentul de cinste. Următoarea competiție de Cureș pe care UDTTMR o va organiza în acest sezon va avea loc pe data de 9 iulie. În perioada campaniei electorale și în timpul lunii Ramazan, activitatea competițională fiind suspendată.